încerc într-un act, de curaj, care zic eu și nebunie și ecuta, să aflu puțin adevăr despre ultima mea condamnare în ceea ce privește evenimentul de la Găgești, care a fost condamnat 3 ani și jumătate. Așa cum bine vedeți, avocații sunt lipsi, nu vor să se implice, nu vor nici să participe în niciun fel, pentru că mi-au declarat cu sinceritate leteana. Bun. Acum eu am început să, cu ajutorul câtorva persoane, să încerc să aflu ce s-a întâmplat la Găgești. Și cum a fost dată soluția de 3 ani și jumătate, în care eu nu am avut niciun fel de participație. Care e problema? Cea mai interesantă e că, dintr-un dosar de urmărire penală, au dispărut documente. Este un lucru oficial, este un lucru clar, nu există minciună, nu există neadevăr. Procurorul de caz, la vremea respectivă, Atila, ceva în felul ăsta, mi-amintesc, a instrumentat dosarul meu și după aproape 3 ani de cercetare cu probe administrate în dosar, așa cum prevede legea penală, a stabilit că Argent Costică nu are nicio participație la aceste evenimente violente, drept pentru care nu m-a inclus în actul de acuzare care e rechizitoriul procurorului. Procurorul șef al județului, care acum nici nu vreau să țin minte cum îl cheamă, care e și acum procuror șef, nu a fost de acord cu această concluzie a procurorului de caz, care era criminalist, e vorba de o tentativă de omor, a cerut acestui procuror să mă includă ca învinuit, ca inculpat în acest dosar. Vis-a-vis de acest refuz al procurorului Santa Atila, nu i-a confirmat rechizitoriul. Așa cum legea o cere, să face un verbal, sau nu știu exact cum se numește, prin care procurorul șef, conducătorul unității de procuratură a județului, infirmă actul de acuzare, rechizitoriu, procurorului de caz. S-a făcut un rechizitoriu semnat de procurorul șef, care niciodată nu a participat la urmărirea penală, nu a investigat niciun act de urmărire, s-au schimbat aici și acolo, cum spunem noi, câte un cuvânt. Întreg rechizitoriu era opera procurorului de caz Santa Atila. Și am fost trimis în judecată. Instanța de judecată, în câteva rânduri, președintele tribunalului, care judeca, completului de judecată, a cerut procuraturii procesul verbal de infirmare a rechizitoriului și rechizitoriul care nu a fost confirmat de procurorul șef. În câteva rânduri s-a cerut, în câteva rânduri s-a aplicat tactica struțului, capul în pământ, nimeni nu răspunde, s-a tras concluzia că acest dosar oficial a dispărut, nu mai există. Acest rechizitoriu întocmit de procurorul de caz. Și nici verbalul pe care se infirma. Tribunalul județean Brancea a dat o sentință împotriva mea, 18 indicii, 1 amendă penală. Aceeași procuratură declară recurs împotriva acestei sentințe la Curtea de Apel Galați. Curte care, în urma unei audieri, un martor propus de procuratură, care nu a fost audiat în trecut, nimeni n-a cunoscut nimic de această persoană în toți acești 3 ani de cercetare, a spus că a văzut pe Argint Costică cu un pistol în ușa discotecii, care împiedica intrarea și ieșirea din discoteca a celor care se aflau. Curtea admite această probă cu martor, casează sentința tribunalului Brancea, dă o nouă sentință de condamnare 1 an și 2 luni împotriva mea. Tulburare, eu sunt complice
la tulburarea liniștii publice. Ori nu trebuie nici practică judiciară, nici universitate, ca cei care vor să înțeleagă că când o persoană folosește o armă în mod ilegal, fără autorizație, este o infracțiune. Apoi, persoana care împotriva voinței celorlalți împiedică să intre sau să iese dintr-o anumită încăpere alte persoane, este învinuit și în mod corect de sechestru de persoane. Ori mie aceste infracțiuni nu au fost niciodată reținute. S-a dat această sentință de condamnare împotriva mea numai din dorința ca Argint să îi se suspende condamnarea de 3 ani și jumătate, o condamnare pe care am primit-o în 95 în dosarul cazului Verbiceanu, în care a fost acuzat de sechestru. Nu vorbim despre acest caz, că este deja cunoscut și dumneavoastră și... Acum eu am încercat și rog și mass media prezentă și pe ceilalți să facem o adresă la Ager Press pentru cine răspunde de presa centrală, să facă investigații cu privire la dispariția unor acte oficiale dintr-un dosar penal. Este, această dispariție este, se poate fi numită sustragerea unor documente oficiale dintr-un dosar. Ceea ce înseamnă responsabilitate penală. Eu nu știu cine le-a sustras. Pot să vă spun cu siguranță că nu mai există aceste documente în dosarul Răzvan Grana. Iar cine le-a sustras a făcut-o cu o intenție clară, indiscutabilă. Care a fost această intenție? Ca Argint să fie condamnat. De ce se dorea ca Argint să fie condamnat? Pentru că eu am deranjat, fără voia mea, pe generalul Nenu, care la vremea respectivă era șeful inspectoratului județean, și alte persoane care erau abilitate să respecte, să vegheze la aplicarea liniștii, ordinii și a legii. Ei s-au ridicat în front comun pentru a-l susține pe generalul Nenu, care m-a amenințat public, că mă bagă în pușcărie. Pentru niște fotografii care nu le-am făcut niciodată. În care era un om băut într-un restaurant, un Tomas. Dumneavoastră, din această condamnă, deci dosarul e închis acum, nu? Am executat pedeapsa. Ați executat pedeapsa. Am executat pedeapsa. De ce mai faceți astfel de demersuri? Dacă dumneavoastră ați executat deja pedeapsa, ce căutați să obțineți prin aceste demersuri? În momentul când eu am executat pedeapsa, pot în mod liber să acționez în România, să aflu de ce am fost condamnat și cum am reușit, cum s-a reușit să se sustragă documente oficiale de la dosar. Pentru că eu voi face o cerere tribunalului de reconsiderare, nu de reabilitare. Eu nu am greșit, nu am nevoie de reabilitare, de reconsiderare. Păi dumneavoastră nu v-a tentat niciodată să vă autoproclamați împărat, rege? Vreau să vă răspund această întrebare foarte simplu. Am posibilitatea să-mi cumpăr un kilogram de aur. Îmi fac o coroană, un sceptru, fac o cerere oficială la preoții mai înalți de rang și într-un loc public mă declară rege, împărat, suveran al romilor. Care rom? Dar dacă vă întrebați, care rom? Care țigan e de acord dumneata să fii rege și ce înseamnă pentru el să-i fii rege? Nimeni nu știe să răspundă. Întrebați pe țigane supușii altețelor lor, ce înțeleg ei prin suveranul lor? Am văzut să fim serioși că eu fac destule greșeli gramaticale. Însă nu pot să te gândești la o lege care să mănâncă, să reprezinte ernia romilor.
Ernia e altceva, e o afecțiune, am înțeles, nu? E o boală.